Bună dimineața, dragii mei! Iată, uite, suntem cu forțe proaspete. Este început de săptămână, este luni, am avut parte de două zile în care am stat, ne-am încărcat bateriile, ne-am odihnit, ne-am relaxat și unii dintre noi ne-am mai și vindecat de răceală. Bună dimineața, Nicol! Bună dimineața, tinerețe! Bună dimineața, dragii noștri! Vezi ce vioaie sunt, dacă nu mai am febră, nu mai sunt răcită. Pe lângă asta n-am și cafeluța aceasta minunată, pregătită de mine. Mamă, mi-au murit lăudătorii, mă leau singură. Cazul Corinei a fost așa o împletitură de conjuncturi favorabile în weekendul ăsta și mă bucur că totul e bine. Normal. Și ți-a revenit. Normal. Bună dispoziție. Sunt foarte bine, foarte veselă și foarte vioaie pentru că este luni și astăzi începem o nouă săptămână, așa că avem nevoie de energii proaspete și bine înțeles de zâmbetul pe buze, ca să putem să atragem tot ce e mai frumos în viața noastră. Nicol, trebuie să recunosc că mi-a prins foarte bine și emisiunea de vineri cu Ioana, unde am învățat foarte multe lucruri și oarecum am ajuns iară la linia aceea perfectă, știi? Bine, e chestia de stimulant. Corect. Da, e nevoie de un impuls. Din păcate, puțin dintre noi avem suficientă experiență. Corina, la 25 de ani, nu pot să am pretenții. Eu la 55 de ani am pretenții de la mine. Mi-a dat vârsta de-a mea. De ce mi-ai spus vârsta, Nicol? Măi, suntem femei moderne, nu ne ascundem vârsta. Dumnezeule, ce ai pățit? Ce ai pățit? Și știi că până la urmă contează cât de frumos știi să parcurgi toate etapele vieții. Corect. Bineînțeles, contează și învelișul și aspectul fizic, pentru că asta este. Vrei să te menții activ, vrei să mai găsești un job, vrei să mai apari pe sticlă, trebuie să slăbești, trebuie să te... Apropo, Nicol, de etapele vieții, să știi că am rămas foarte surprinsă în acest weekend, mai exact vineri la Noaptea Cercetătorilor, unde am descoperit niște tineri extraordinar de talentați și inventivi. Deci ai rămâne șocată copii să vezi, măi, da, copii deștepți, inteligenți, un adevărat bagaj de informații dat de la Dumnezeu, măi, ce invenții. Felicitări profesorilor care susțin și care încurajează și învață, că îți dai seama că de unul singur nu prea poți. Și bineînțeles, mulțumim și Muzeului Civilizației Dacice și Romane pentru că au fost gazda acestui eveniment european. A fost și ediția aniversară, 10 ani de la prima ediție a Noaptea Cercetătorilor. Mi-ai și trebuie spus că au fost mai multă lume decât la Noaptea Muzeelor. La fel, același flux de oameni în continuu, în continuu, în continuu. Foarte mulți tineri și foarte mulți părinți care și-au adus copilașii să vadă aceste invenții. Eu trebuie să recunosc că am rămas foarte impresionată de o harpă. O să vadă cei de acasă în minutele următoare. Este vorba de o harpă din lemn, împătrat, cu niște ventuze sau nu știu cum să le zică. Na, vorba aia, nu mă pricep. Și în momentul în care introduceai mâna, începea să cânte, dacă te o notă muzicală și puteai tu să faci melodii în funcție de unde atingeai harpa, știi? Hai, da, hai, ca să nu mai vorbim de roboți, Nicol. Hai, că sunt curioasă, vreau să văd și eu. Da, și trebuie să recunosc că acolo am mai dat peste cineva. Peste cine? Este un inventator celebru al nostru, al județului Hunedoara. Da. Nu se putea să aloc de inventică fără Corneliu, sigur că da, el este mândria noastră. Da, care a sprijinit foarte mult tinerii și a încurajat să meargă pe acest drum, pentru că nu este un drum ușor. Nu. De reținut, Corneliu Birtoc Băneasa este și subiect, unul dintre subiecții din, sau personajele din cartea mea Misionarii și am depănat așa, cum să spun, apropo de etapele vieții și vreau să spun că este unul dintre copiii exemplu sau elevii exemplu, dacă pot să spun așa. A crezut în visul lui. Nu a intrat la liceu, el a făcut o școală profesională. Și abia când a luat locul întâi pe țară, la meserii, pe meserii, la un concurs național de meserii, abia când a luat locul întâi pe țară, a realizat că el poate să facă și altceva. S-a dus cu o chestie făcută. Nicol, uite ce are vorba de gânduri pozitive. Și de asta spun, școala profesională, după aceea a terminat liceul, după aceea facultate și iată unde a ajuns. Totul ține de ambiția fiecăruia și de dorința și de să a vezi face ce ceva ambiția au tinerii din ziua de astăzi. Hai să vedem. Dar hai să vedem chiar în materialul pe care l-am pregătit de la Noaptea Cercetătorilor, care a avut loc vineri la Muzeul Civilizației Dacice și Romane. Chiar acum. Yeah.
Ne aflăm într-o noapte de poveste, o noapte în care vom călători în lumea științei aici la Castelul Magna Curia. Tocmai de aceea ținuta mea este medievală, la fel cum este și castelul, care este gazda Noaptei Cercetătorilor, un eveniment aflat în prima ediție aici la noi, la Deva. Ne aflăm la Noaptea Cercetătorilor, ediție specială în premieră aici la Deva. Cum te simți la această noapte fermecătoare? Da, este prima expoziție de acest gen în Deva, pentru că n-am avut așa ceva. Emoțiile sunt mari, dar ne descurcăm bine. Am venit de vreme, am amenajat standul și așteptăm, bineînțeles, tineri mai ales, ca să le impunem un pic, să le influențăm un pic spiritul tehnic, să le trezim spiritul tehnic, pentru că ar fi foarte bine ca și ei să apuce drag de, să spunem, de tehnică în primul rând și poate, cine știe, chiar și de invenții. Astăzi, ce întâlnim la standul tău? Toate invențiile mele care m-au consacrat, dacă pot spune așa, filtrele de aer supraaspirante, inclusiv filtrele pe parte de competiție, avem proiectul pentru autobuze, sisteme dinamice de transfer al aerului și toate minunățile care sunt făcute nu chiar la noi în oraș, dar la noi în județ. Tot ce vedeți la standul meu este realizat de către colaboratori și prieteni care se află aici la noi în județ. Acum că ești foarte înconjurat de tineri, viitori cercetători, cum crezi că merită să fie încurajați pentru a prinde și mai mult drag de această meserie? Da, bineînțeles că recompensele au un mare rol, să spunem așa, în dezvoltarea chiar a carierei. Ar fi bine ca și, să spunem, guvernanții și autoritățile să se gândească și la oamenii care lucrează cu intelectul, atât la, să spunem, la chimie, informatică, matematică, invenții sau alte științe, și să recompenseze acești tineri sau să facă un cadru legislativ care să le permită cel puțin să participe, să spunem, la anumite olimpiade, concursuri, expoziții și să-i susțină cu adevărat. Din păcate, până în prezent și după cum bine știți și am mai afirmat-o de foarte multe ori, statul nu ne sprijină cu nimic și chiar dacă noi facem parte din delegația României și reprezentăm România ca și alți, să spunem... Opa! Așa se întâmplă când ne aflăm și lucrăm cu știința, corect? Da, avem și laboratoare deschise care cercetează în continuare și chiar invit pe cei tineri să viziteze acest an și sper să se perpetueze acest eveniment și în anii care urmează. Care dintre invențiile tinerilor te-au surprins? Am aici în standul alăturat, pentru că vă mărturisesc că nu am reușit să vizitez, probabil mai spre seară să vizităm, o neoartă care este foarte bună pentru că lucrează mână în mână cu ecologia, efectiv nu mai găsim deșeuri aruncate și le transformăm în anumite statui și artă care le putem expune. O idee foarte bună. Suntem aici alături de un inventator. Bună seara! Bună seara! Ce lucrezi acolo? De ce l-ai pus deoparte? Ia-l și explică-mi și mie ce lucrezi acolo. Să vedem aici la Noaptea Cercetătorilor la Deva, în prima ediție, ce se întâmplă. Un robot. Nu mai funcționează roata și încercam să repar. Și ai depistat care este problema? Nu încă. Nu încă. Vreau să-mi explici un pic ce invenții mai ai aici la tine la stand. Aceasta este o harpă cu senzori ultrasonici, care în funcție de unde pui mâna, când dă o notă. Putem să și vedem? Poți să încerci și eu? Da. În cât timp se realizează o astfel de invenție? O lună. O lună ai lucrat singur la ea? Nu, cu ajutorul... Cu ajutorul colegilor. Ia să vedem ce spun și colegii. Cum a fost să realizezi o astfel de invenție? Foarte greu la început, multe de lucru, atât pe plan de programare și cât pe plan de hardware. Dar de unde v-a venit ideea? Ne place foarte mult muzica și am zis să combinăm utilul cu plăcutul, să facem și niște instrumente muzicale. Harpa este prima invenție, mai avem o mănușă care funcționează pe bază de vibrații și transmite sunetele la calculator și încă un prototip la care lucrăm, niște tobe în aer, pur și simplu, cu mâinile. Să înțelegem că voi sunteți viitorul muzicii, corect? Se poate spune și așa. Să-i dați o altă întorsătură muzicii, nu doar la nivel de România, cine știe, poate chiar și mondial. Ar fi frumos. Care este planul vostru pe viitor? Să concepem cât mai multe chestii noi, nu numai pe plan de muzică și pe plan de roboți ce merg pe jos, nu știu. Ați gândit să vă faceți o formație? Ne-am gândit și la această posibilitate, dar este foarte greu cu aceste instrumente, nu sunt foarte precise. Această mănușă ne arăți, să rog, cum funcționează? Da, sigur.
Domnul Popuitu. Hai să vedem. Încerc să o pun eu? Poate la mine funcționează? Testăm chestii. Testăm chestii. Testesc chestii. Această mănușă scoate sunete muzicale. Înțeleg, e sunetul mănușii? Nu, da. Pune tobe, da. Deci înțeleg că așa chemați OZN-urile, nu? Cam așa, da. Da. Să facem și o mică... Stai, să cântăm o... Foarte interesant. Măi, dar de unde vă vin aceste idei, sincer? Nu știu, ne gândim la ce am putut folosi cu componentele care le avem și ne gândim la un proiect. Vrem să ne legăm de muzică, de ce vrem să ne legăm? Și în acest fel ne vin idei despre proiecte viitoare. Am revenit la Corinața Perfect aici în sufragerie pentru a ne savura cafeluța de la prima ora dimineții și de în prima zi a săptămânii. Pentru că se întâmplă foarte multe evenimente importante pentru noi, tocmai de aceea îi spunem bună dimineața invitatei noastre și anume deputatul Carmen Hărău. Bună dimineața! Bună dimineața, Corina! Bună dimineața telespectatorilor dumneavoastră! Mă bucur să vă văd că... Vă văd mai rar, multă treabă în București, foarte multă treabă în București în ultima vreme. Eu spuneam că în săptămâna asta multe evenimente importante pentru PNL. Păi da, săptămâna asta cel mai important eveniment. Plec la București direct din emisiunea dumneavoastră ca să prind prima ședință organizată în săptămâna asta și discuția de la noi din grupul Partidul Național Liberal. Mă bucur că am reușit să vă intercalez așa. Să vă... Și noi ne bucurăm. Și noi ne bucurăm dacă sunteți în această dimineață alături de noi. Da. Și bem cafea împreună, că n-am apucat să beau cafea acasă și fără o cafea pe dimineața greu funcționează. Nimeni cred că în ziua de astăzi nu mai funcționează. Se circulă greu, se lucrează în Hunedoara, se fac cele patru benzi spre Deva și asta complică un pic situația. Este ploaie, este întuneric. Am venit, parcă n-am mai circulat de mult totuși la volan pe ploaie și pe întuneric și parcă mi-a fost un pic greu, o să trebuiască să mă la oftalmolog să văd ce e cu problemă lucrul acesta, dar e bine, e de bine. Se lucrează în Deva, se lucrează în Hunedoara. Oameni muncând, se lucrează. E de bine. Aia înseamnă că oamenii au locuri de muncă, aia înseamnă că se plătesc taxe și impozite, aia înseamnă că la sfârșitul lucrărilor orașele noastre, Hunedoara și Deva, vor arăta mai bine. Deci e de bine că se lucrează. Chiar am văzut că se pregătește inaugurarea, dacă nu cumva s-a și inaugurat în Hunedoara, s-au terminat lucrările la un centru pentru bătrâni, un centru de masă modern. Da, este foarte fain. Este un proiect care, vedeți, asta e un lucru care pe mine mă nemulțumește foarte tare. Cred că ne-am ocupat de el împreună cu domnul primar în prima jumătate a mandatului meu. Deci asta se întâmpla în prima jumătate a anului 2013. Este absolut dramatic și lucrurile acestea vor trebui rezolvate, atâta doar că noi, cei din opoziție, ne înțelegem greu cu colegii noștri în arcul guvernamental. Am tot încercat și când eram în USL, încercăm și acum să terminăm birocrația, să terminăm cu birocrația. Imaginați-vă că acest contract, care a fost semnat de domnul primar la Ministerul Dezvoltării în prima jumătate a anului 2013, n-a ști să localizez foarte clar luna și ziua. Luna și ziua, dar sunt sigură, fiindcă atunci au fost câteva probleme, proiecte în discuție, acesta era unul dintre ele, ajunge să se finalizeze de-abia acum, iacătă, după mai bine de 2 ani, din cauza procedurilor greoaie, licitații, contestații, o întreagă nebunie, deci sunt foarte multe blocaje, uite, de exemplu, soțul meu spunea de ună zi că așa cu un pic de uimire, spunea de ună zi că a făcut așa un calcul pentru a demara, pentru a reuși să bage utilajele în teren și să construiască un hotel. Oameni buni, e foarte mare nevoie de capacitate de cazare. Am reușit să punem, ca să zic așa, în picioare turismul.
Am înțeles că sunt 7 cereri pentru construcție de hoteluri în Hunedoara. Din care 3 în zona castelului. Deci eu vreau să vă spun, dacă dumneavoastră vă faceți bine aminte, am anticipat lucrul acesta. Le mulțumesc adversarilor și celor politici și mass media că au făcut jocul, ne-au făcut jocul hunedorenilor. Îndată ce deputatul hunedorenilor a anunțat că va construiește hotel, intenționează grupul de firme pe care, mă rog, unde e acționar, intenționează să construiască hotel, oamenii au primit un semnal pe care eu n-am cum să-l dau mai bine decât în felul acesta. Dom'le, când investești milioane de euro într-un loc, înseamnă că ai încredere în viitorul acestui loc. Corect. Da, cu acest și imediat au venit și alte despre mine ca politician se știu și nu prea se știu lucruri încă. A fi de 3 ani de zile în politică înseamnă a fi un politician foarte tânăr. Din păcate pentru mine sunt tânără doar ca politician. Dar 3 ani de zile în politică nu ți oferă o carte de vizită consistentă. 20 și ceva de ani în antreprenoriat și în mediul de afaceri în care ai avut urcușuri, coborâșuri, în care ai avut colaboratori de toate felurile, în interiorul firmei, salariații care au știut tot timpul că această companie s-a construit așa ca o familie mai mare, partenerii de afaceri care nu umblă pe lângă uși, pe la ferestre după bani, ci își primesc banii la timp, băncile care n-au avut niciodată o problemă de întârziere de 20 ceva de ani, mai mult de 2 decenii. Și investiții, dragi telespectatori, inspirate. În momentul în care am cumpărat 2 filiale ale siderurgii de la Mittal, deci am cumpărat 2 din bucățile de Mittal, fiica mea care e medic, fiica mea cea mare m-a întrebat cam așa, mamă, dar nu-i pe moarte combinatul? Din păcate cam așa și atunci voi, m-a întrebat copilul meu, la vremea aia licean, că parcă 2002, da, cred că așa. Da, sau așa, studente la medicină, primeau acum fără aplicație spre business. Adică voi ce cumpărați? 2 bucăți de cadavru? Ei, din 100 și un pic locuri de muncă, acolo s-au făcut în 5 ani 500. Am investit inspirat, am muncit din greu pentru ceea ce am reușit să facem acolo. Am avut inteligența să ne adresăm îndată ce ne-am dat seama că birocrația e copleșitoare pieței externe. La momentul acesta, oamenii, din câte am înțeles, sunt în Spania, sub antreprenorii unor nemți. Toată iarna au lucrat în Finlanda, în Ungaria, sub antreprenorii unui finlandez. Facem așa ceva, deci nu ne-am irosit resursele, nici cele de muncă și nici banii. Un astfel de semnal venit din partea firmelor deputatului n-a făcut altceva decât să sporească încrederea în perspectivele acestui loc și să atragă vedeți, orice fel de poveste, orice fel de îndemn, domnule, haideți încoace că se poate trăi bine. Dumneavoastră mi se pare ați asistat la întâlnirea pe care a avut loc la Deva într-o colectivitate destul de pestriță de oameni de afaceri, s-au ocupat primăria Deva de întâlnirea cu pricina. Și acolo le-am spus oamenilor la repezeală, pentru că n-am fost invitată propriu, m-a rugat domnul primar Arion să-l însoțesc. Și fără un speech pregătit și fără a gândi o punere, de m-am simțit atmosfera un picuț cam plictisită și plictisită, un pic dezinteresată, un sigur că dacă prezentarea a fost destul de plată. Plictisit? Nu, nu, nu asta e problema. Deci s-au oferit acolo niște detalii, niște informații destul bune, deci nu asta e problema. Problema e că lipsea ceva, oamenii păreau obosiți, plictisiți. Și m-am ridicat atunci și le-am spus, cum spun tuturor, domnule, zona asta are perspectivă, are viitor. Uite, eu fac de 20 de ani afaceri bune în Hunedoara. Poți să spui lucrul acesta? O parte din oameni pot să te creadă. Dumneavoastră vă aduceți aminte că am destins urgent atmosfera, da, și da, a crescut așa,
brusc. Interesul și interesul tot, pentru, da, interesul, da, da, pentru ce se întâmplă acolo. Da. Este până la urmă o abilitate de om de afaceri, pentru că m-am obișnuit, mi-am negociat contracte cu indieni, cu ruși, cu americani, cu nemți, cu zeci de ani de zile. A fost că la sfârșitul întâlnirii, la sfârșitul întrevederii, mi-aduc aminte, doamna Carmen Hărău a fost singura solicitată pentru fotografii cu grupul de investitori. Chiar i-am făcut fotografii, că n-avea. Plecaseră jurnaliștii, plecaseră fotoreporterii și, și eu încă, da, mai stăteam să văd care e pulsul. Și atunci au venit și m-au rugat să le fac fotografii. Da, photoshooting, îi zice. Da. Da, deci, ce să vă spun, este măgulitor că pe la 50 și ceva de ani... Nu, asta a însemnat, nu, asta a însemnat că într-adevăr și-au dorit că au apreciat intervenția. Glumesc, știu foarte clar ce a însemnat lucrul acesta, știu foarte clar care e miza simpatiei și interesului pe care îl poți genera când stai de vorbă cu un om de afaceri. Asta este, când ai reușit să faci așa ceva, este o treime, meci câștigat. Iar dacă nu reușești să faci lucrul acesta, să-i captezi atenția, n-ai nicio șansă să mai stai de vorbă cu ei. Suntem în legătură cu 3 dintre vizitatorii de acolo, la Hunedoara, suntem în continuare în legătură și sper să reușim să... Dar reveni la hotel și reveni la ce înseamnă investiția, potențialul și viitorul Hunedoarei. Poți să le spui tot ce le spui în lumea asta. Și am dat exemplul ăsta că este unul la care dumneavoastră ați participat. Dom'le, dacă tu ai venit cu banii, milioane de euro, și investești acolo, cum s-a întâmplat în situația familiei mele cu o clinică de investigații imagistice, alta este, altui semnalul. Sigur că altui, da, semnalul. Și să știți că am avut adesea de discuții cu colegii mei din Parlament. O colegă parlamentar care se plângea, uite, nu, locul de muncă, nu reușesc chiar. Dom'le, zic, și la noi e greu. Dar fiindcă tocmai mă uitasem, nu știu în ce context, peste declarația ei de avere, am întrebat-o, mă, dar tu nu te gândești că poți sta foarte prost cu credibilitatea când cineva se uită cam ce face cu banii parlamentarul care mă sfătuiește să investesc. Și vedea acolo vreo 4-5 proprietăți în străinătate și banii băgați în vreo 4-5 conturi din bănci din străinătate. Asta înseamnă că nu are încredere în țara ei. Parlamentar, era parlamentar. Zău, nu ești Moldova. De la putere sau din opoziție? Dați-mi voie să, să nu intrăm în acest detaliu. Credibilitatea ta ca om care îi spui unui om cu bani, vino și investește aici la mine. Că și eu investesc. Este fisurată, după părerea mea. Și pe urmă, oameni buni, eu chiar cred. Deci, vă rog să mă credeți că nu mi-am sfătuit colaboratorii din firmă să investească milioane în public relations pentru Hunedoara. Eu chiar cred că Hunedoara are viitor. Tocmai despre viitorul Hunedoarei o să discutăm după o scurtă pauză de publicitate, când o să intrăm un pic și în ceea ce înseamnă moțiunea de cenzură care urmează a fi sau nu votată. Rămâneți alături de noi, revenim! Ne-am întors și o să discutăm despre dezvoltarea Hunedoarei, pentru că este un oraș care are foarte multe avantaje, are turism, are istorie, are tot ceea ce ne putem dori. Nicole, ziceam că o să discutăm și despre moțiunea de cenzură cu doamna deputat. N-are ceva esențial la momentul acesta, iar și va dura ani până recuperăm. Dom'le, nu mai are muncitori calificați. Da, aici este problema veche, mi-aduc aminte că am discutat pe tema asta, am făcut nu știu câte, dacă pot să spun. Știți cum e, nu. Deci a fost unul dintre lucrurile care, vă rog să mă credeți, că m-a luat prin surprindere ca parlamentar. Adică, odată ajunsă în politică, mi s-a părut relativ lesnicios faptul de a lămuri niște oameni că avem argumente, punem la dispoziție teren cu titlu gratuit, în sfârșit sunt două parcuri industriale, avem ce oferi, avem câte ceva de oferi, am avut eu o inițiativă legislativă pe care am reușit să o trec în legătură cu posibilitatea primăriilor de a nu percepe impozit pe clădiri noilor investitori în parcurile industriale. În sfârșit, este o întreagă listă de intervenții pe care le-am avut pentru ușurarea sarcinii administrațiilor locale, care să nu fie puse în insectar și reclamate la DNA că au făcut facilități extra lege și au făcut exagerate, pentru că eu vă spun, sunt niște probleme foarte mari oamenii ăștia dacă n-au un cadru legal
general, sunt bun de puș la zid, de reclamat, curge cu reclamații, că ne-a spus doamna Conduța Căve și sunt cetățeni care vin spre... sunt și cetățeni de bună credință, dar mai sunt și cetățeni care te reclamă și necunoștință de cauză, exact, pentru că nu prea la știu DNA, da. Că nu știu ce bonuri dai în regim privat, da, cu ștampilă, hop că DNA-ul, deci nu prea, da, știu ei ce, dar sunt lucruri care dacă se abate la lege un milimetru, primarii plătesc cu libertatea, plătesc strașnic astfel de lucruri. Și atunci am avut o mulțime de astfel de inițiative ca să putem să ușurăm sarcina administrațiilor locale. Ei, dar am ajuns în politică și am constatat un lucru pe care vă rog să mă credeți că anterior nu l-am știut. Deși aș fi putut să mă gândesc dacă aveam o capacitate anticipativă socială puțin tel mai lărgită, pentru că și noi în grupul de firme am avut sistematic probleme cu forța de muncă, dar având o politică de tip familie mai mare, cum v-am spus, ca antreprenori, ne-am școlit forța de muncă. Ca aia faci. Pe membrii familiei îi trimis la școală. Când, da? Bun. Și din motivul acesta și din motivul că n-am avut fluctuație de personal, noi avem oameni cu care am început să lucrăm încă din 90 și au adus pe rând, soții și-au adus soțiile și viceversa, cu încep să-și aducă copii. Uite, sâmbătă am avut nuntă în firmă. Da. Când am văzut-o pe Mireasă, nu mi-a venit să cred. Ultima imagine pe care o aveam despre aia e că o fetiță da, subțirică. Da. Și am văzut-o Mireasă, sâmbătă, doctoriță, în anul 6 de medicină, aproape doctoriță. Îți crește sufletul când vezi așa ceva. E, la noi... În familia noastră, când e nuntă în firmă, aproape că e nuntă în familie. Și uite că și oamenii care lucrează acolo au început să-și căsătorească copii, altă dată ne ducem la botez, s-au găsit în cuplu în firmă, în sfârșit. V-am spus, chiar este, familie. Da, este, chiar familie. Este o construcție de tipul acesta, iar eu țin foarte mult ca... nu știu, colegii mei, colegii pe care i-am lăsat acolo să nu vireze spre un mod de conduce firma corporatist. Că mă înfurii rău dacă o se întâmple asta. Renunțați și... la politică și vă întoarceți la afaceri. Mă înfurii și în orice caz intenționez ca începând cu anul următor să am o zi de audiență în oraș strict pentru angajații noștri din firmă, pentru că sunt până la urmă și deputatul lor. Sigur că corect. Da. Așa, și revenind la problema punedarei, nu avem muncitori calificați. O parte au plecat, altă parte s-au pensionat. Păi am întâlnit la zilele punedoarei un domn care avea 85 de ani și care lucrase până cu 2 ani de zile în urmă, dulgher. Nu mă mai țin puterile, spunea omul, că încă aș mai lucra. Domnul Ioan Popa, parcă dulgher stă în zona Dunărea, că mi-a spus pe unde stă. A lucrat dulgher. Sunt profesii, meserii care aproape că au dispărut. 10 ani de absență a școlilor de meserii. Se simte. Gafă făcută de ministru Andronescu, se simt în momentul acesta în Hunedoara. Și nu știu zău cum o să reușim să reparăm acest handicap. Foarte greu, pentru că și politica socială încurajată în ultimii ani, da, sau de la începuturi... Nemunca, se plătește nemunca, se plătește nemunca. Sigur că da, dar și avem asta problema e... asta, dar vreau să vă spun că a inițiat domnul primar niște acțiuni destul de consistente în colaborare cu liceele de meserii. Am reușit să trecem asta de acum vreo 2 ani de zile un act normativ prin care se poate face învățământ dual și avem în Hunedoara la Drexel Mayer, colegul nostru, directorul de la liceu Constantin Bursan, domnul Ardelean, s-a ocupat foarte serios de treaba asta, un sistem de învățământ, așa numit, adică fost învățământ profesional, Drexel Mayer Bunăoară plătește 2 milioane bursă și statul mai dă 2, asta este actul normativ despre care vă vorbeam că am reușit să-l promovăm încă din 2000, la începutul anului 2013, și în sistemul acesta elevii de la Constantin Bursan au ocazia să se califice la Drexel. Deci făcând practica acolo. Făcând practica acolo ca electromecanic și o parte din ei vor fi angajați și compania se va
implica, am stat de vorbă pe tema asta, iar domnul director Daniel Ardelean este sufletul acestei acțiuni, colegul nostru liberal, se vor implica și în amenajarea unui atelier la școală, la liceu, pentru elevii care nu au, deci ca să sporească cumva șansa de calificare a acestor copii, de bună practică a acestor copii. Să aibă acces cât mai mulți tineri. Da, am aflat că foștii mei colaboratori, compania Recomsid are standuri, deci deja laboratorul propriu, în care învață pe sudor sudură. În care învață, deci am trecut să vedem și pe asta, știi? Da, no. Companiile se mișcă în grupul au nevoie. Meu de firme, pregătesc ei. Au nevoie, companiile se mișcă pentru că sunt, dumneavoastră ați văzut, dacă veniți să pune doar, o să vedeți peste stradă bannere care spun angajăm, deci este o mare problemă asta. Iar un investitor care vine aici cu bani trebuie să știe că are cu cine lucra. Dar vom pune și problema asta la punct. Despre moțiune, ziceați că da, despre moțiunea de cenzură. Doamne, unul dintre ziariștii care a fost ieri la conferința de presă, fiindcă am organizat o conferință de presă cu domnul copreședinte Țâmpău, Bogdan Țâmpău, domnul senator Păran, colegul meu de la Parlament, l-am așteptat și pe domnul copreședinte Gligor, mai cu seamă că domniile lor copreședinți au organizat conferința de presă, s-o fi întâmplat ceva, n-am apucat să-i dau un telefon, sper din suflet să fie bine că a absentat. Și unul dintre ziariști a făcut așa o glumă care pe mine m-a pus pe gânduri, a zis: ce faceți, doamna deputată acolo la Parlament, cu faceți gimnastică de întreținere? Bun. Dom'le, din păcate nu prea mai fac gimnastică de întreținere și a început să se vadă că n-am timp personal, dar din punct de vedere politic nici atât. Lăsând gluma la o parte. Am depus o moțiune de cenzură ca și grup politic, ca și opoziție. Din următorul motiv. Dom'le, capacitatea de prezentare și legitimitatea primului ministru la momentul acesta este nulă. Iar România trece prin împrejurări destul de complicate, unde e nevoie ca oamenii din fruntea statului să nu fie în niciun fel atacabili. Să ne spunem telespectatorilor noștri, dacă nu știu, și titlul moțiunii, demite-l pe Victor Ponta. Deci, demite-l pe Victor Ponta. Știți cum, din punctul nostru de vedere al opoziției, nici măcar n-am făcut moțiune de cenzură împotriva guvernului. Dar Constituția nu are niciun fel de portiță prin a solicita demisia unui singur om, ci demisia guvernului, demițându-l pe Victor Ponta. Eu vă spun că ai putea scrie un tom cu motive multe pentru care guvernul acesta nu ar trebui să ne lase cu Dumnezeu. Și unul dintre ele este acesta privind concret dificultățile cu care companiile se vor confrunta la începutul anului viitor. Se termină finanțarea pe vechea structură de finanțare europeană. 2007-2013. Și din 2014, iată că se apropie sfârșitul 2015, guvernul Ponta n-a reușit nici măcar să pună la dispoziția agenților economici ghidurile de solicitare. Am pierdut din nou startul. Doi ani pierduți. Da. Ei, dar asta în condițiile în care se termină finanțarea care ar fi trebuit să funcționeze până în 2013, dar s-au negociat încă 2 ani, pune problema agenților economici, pun ce vor face la începutul anului viitor. Gândiți-vă dumneavoastră că va dura măcar, deci cel puțin jumătate de an. În mediul rural, apropo de grupurile de acțiune locale și de proiectele pe axa 4 de finanțare lider pentru adresate comunităților sărace, semnalele sunt că abia la sfârșitul anului viitor, 2016, se vor semna contractele de finanțare și din 2017 încep să se ia în calcul proiectele. Exact. Dumnezeule. Imaginați-vă că vom avea un an foarte greu. Investițiile publice au fost amputate, deci sunt la nivelul a 40% din investițiile în 2009, când deja începuseră să scadă. Da? Deci banii de investit pentru bugetul de stat sunt puțini.
Vor rezista companiile care au avut inteligența să se adreseze piețe externe. Va fi complicat, foarte cât pierdut, complicat. Cât a pierdut România pentru acești 2 ani, numai pentru acești 2 ani? Deci eu vă spun că nu o să poți să faci să recuperezi acești 2 ani. Eu cred că circa, deci noi am făcut un calcul, și Consiliul Financiar așa a făcut un calcul, cred că deja vreo 7-8 miliarde de euro din cei 40 sunt compromiși. Păi. Deci vă dați seama că nu e... Bun, sunt foarte multe problemele pentru care... Și, pe urmă, uitați-vă dumneavoastră, există o anumită tendință a unui conducător lipsit de legitimitate să facă niște compromisuri păguboase pentru interesul național. Vă vine să credeți, dragi telespectatori, că a primit, numai cât a primit, deci nu e o lună de când OMV Petrom a mai primit un ajutor de stat de 91 de milioane de euro, în timp ce Complexul Energetic Hunedoara a primit praful de pe tobă și suntem ajutor în situația care... Ajutor nerambursabil. Deci ajutor de stat înseamnă bani românești nerambursabili. Banii da. Mei ai dumneavoastră, ai tuturor celor care plătesc taxe și impozite. Și încă nu ne este clar ce se va întâmpla cu Mintia și cu termocentrala, cel puțin peste iarna asta, cu ce se vor încălzi de venii și cei din Valea Jiului. Adică ei, unii pot primi și alții nu. Care este interesul? Acest gest poate fi interpretat ca un mod de a cumpăra bunăvoința cancelarilor occidentale. OMV Petrom nu este o fel de companie internațională. Poate fi interpretat și așa ceva. Se pot face concesii. Omul acesta, în cultura și cutuma europeană, nu mai are niciun cuvânt de spus în numele poporului român în structurile europene. Și depinde de ei. Și atunci, ca să nu existe niciun fel de problemă, că se aruncă pisica dintr-o curte în alta. Dom'le, n-am absorbit mai mult, că n-ați făcut voi mai multe proiecte și uite așa. Și se plimbă mingea. Dom'le, există această problemă clară. Moțiunea noastră de cezură are în vedere doar această problemă, care este vitală, e de căpătâi. Și pe urmă, arcul guvernamental, solid, dacă au soliditatea necesară, pot propune și impune un premier din cadrul arcului guvernamental. Al demite pe Ponta nu înseamnă a renunța obligatoriu la guvern. Nu înseamnă lucrul acesta. Înseamnă că domnul acesta, la cei 43 de ani pe care îi are, cu problema aceasta de a fi trimis în judecată, tu ne semnezi actele țării acesteia când tu ești acuzat de spălare de bani și de fals și uz de fals. Ce credibilitate mai are România? Categoric, nici în interior și nici în afară. Și atunci, dacă domniile lor consideră că interesul național este să păstrezi un premier pur și simplu handicapat prin faptul că nu are credibilitate nimicul și nici în interior, atunci haide măcar să vadă cetățenii că există o astfel de înclinație spre a promova în felul acesta interesul național. Eu cred, sper, în înțelepciunea de ultimă oră a parlamentarilor implicați în... un lucru, de exemplu, foarte interesant este că nu-i lasă să voteze. Cum adică? Uite, asta așa, vor sta în bancă. Parlamentarii arcului guvernamental, din câte am înțeles eu, vor sta în bancă și va fi quorumul, adică va fi... Exact, da. Și vor sta în bancă și nu vor absenta de la vot. Pentru că n-au încredere, nici șefii politici din arcul guvernamental, n-au încredere în votul parlamentarilor proprii. Le cheamă ca nu cumva Pota. Să... Și atunci, beneficiind de faptul că următoarele votări se vor face pe listă. Domnule, cine mișcă, nu mai apare pe listă. Faptul de a te ridica din bancă să votezi împotriva opțiunii partidului, împotriva deciziei partidului, te pune în situație. Exact așa. Deci parlamentarii nu vor fi lăsați să-și exprime votul. Eu vă mai dau un exemplu. Acum vreo 3 săptămâni luni, avem luni după amiază, o să avem și după amiaza asta pe ministra mediului chemată la raport, în Parlament, un ministru care își prezintă, l-am avut pe primul ministru acum 3 săptămâni. Vreau să vă spun că au participat la ședință, nu știu, cred că 2 din 10 parlamentari PSD.
a fost reacția pe care au avut-o ei înșiși, grupul parlamentar, față de primul ministru, primul lor ministru. Adică ce zonă, nici ei nu mai rezistă să asculte minciunile, nu? Zumzăie în decor povestea asta. Deci oamenii se simt stânjeniți. Dom'le, te duci în colegiu și te întreabă cetățeanul. Alo, domnul, doamna parlamentar, păi ce faceți, domne, cu ponta ăsta? Deci am avut surpriza să avem la Cune doar asemnături pentru demiterea lui Ponta dintre simpatizanții PSD, că de acum noi ne cam cunoaștem, tragem jos partidul. Asta este moțiunea de cenzură pe care se va vota mâine. Ce să vă spun? Vă dau o veste interesantă pentru cetățenii județului, mai ales pentru doamne. Noi sărbătorim în 1 octombrie, avem dublă sărbătoare. Îi sărbătorim pe seniori și nu știu dacă mai apare o pe sticlă. Am materialul pregătit ca să le aducem aminte telespectatorilor la momentul pentru potrivit. Joi, da. Pentru joi, vă spun la mulți ani, dragi bunici, bunicuțe și nu numai, dragi seniori. Seniori, pentru 1 octombrie. Da. Și tot în 1 octombrie. Este o sărbătoare pe care eu țin neapărat să o punctăm. Avem o zi, nu i-aș spune sărbătoare, care marchează lupta împotriva cancerului de sân. Oameni buni, din 10.000 de femei care sunt diagnosticate anual, 8.000 ajung la doctor prea târziu. Este o boală parșivă și letală care se poate vindeca depistată la vreme în proporție 97-98%. Și pentru că vrem să conștientizăm și să marcăm această importanța luptei împotriva cancerului de sân, vom avea joi, la ora 19, o fațada casei de cultură luminată în roz, culoarea simbol. Specificăm că e vorba de Hunedoara, da? În municipiul de la Casa de Cultură de la Hunedoara și vom distribui tichete de control, ecografie mamară gratuită cu sprijinul uneia dintre companiile de investigație imagistică. Avem o companie de investigație imagistică solidară cu acțiunea noastră, dar așteptăm oferte. Este o acțiune promovată de către doamnele liberale, a căror prim vicepreședinte sunt la nivel național. Sufletul acestei acțiuni este ministru Lucia Varga, care este, dragi telespectatori, o învingătoare în lupta cu această boală. Mai mult decât atât, avem grijă cu toată zarva asta politică, că cu moțiune, cu, în sfârșit, controverse. Trece, oricum a spus că am un proces de vreo 50%. Nu ne-am 50%, proporția de 50% înseamnă orice se poate întâmpla. Se poate întâmpla mâine, adică dar la moțiune. Adică un răspuns de probabilitate 50% înseamnă nu știu, domnule, că nu-s mama omida. Exact. Deci da. Aia înseamnă că orice se poate întâmpla. Bun, rezultatul e deschis, așteptăm să vedem. Dar continuăm cu acțiunea. Lăsând la o parte lucrurile de tipul acesta, noi, Partidul Național Liberal, ne concentrăm pe probleme care ard societatea românească și în legătură cu care nici nu vreau să mă gândesc că nu vom primi sprijinul arcului guvernamental. Depunem în săptămâna aceasta legea prevenției în sănătate. Mi-aduc aminte că în campania electorală, pe vremea când Klaus Iohannis era candidat la președinția României, unul dintre subiectele din timpul discursurilor era chiar medicina preventivă. Păi, accent mărit pe prevenție. Gândiți-vă dumneavoastră că după statisticile europene, un procent din banii casei de asigurări cheltuit în prevenție scutește 6% din banii casei de sănătate cheltuiți pe tratament. Păi, ia imaginați-vă odată, este o chestiune ca să discutăm doar în termen medical. Și în sfârșit ar fi bani suficient și la casa de asigurări de sănătate pentru mai mulți cetățeni sănătoși. Gândiți-vă la suferințele prin care trece o familie. Care trebuie să susțină afectiv și financiar un bolnav. Gândiți-vă la câte lucruri se pot face cu timpul, cu energia, cu viața oamenilor acestora. Exact. Doamnelor, la doctor. Mergeți la doctor și controlați-vă
hotărârea de a merge astăzi sau mâine la doctor vă poate salva viața. Și spuneți-mi mie, dacă pentru dumneavoastră nu o faceți, fiindcă noi, femeile, suntem în general destul de puțin sensibile la nepurta nouă de grijă, pentru că au nevoie de noi copii, pentru că au nevoie de noi soții, pentru că au nevoie de noi părinții. Vă rog să mă credeți că, nu știu, cred că cel mai bun cadou pe care îl putem face celor dragi este sănătatea și viața noastră. Așa că, dacă nu pentru noi, pentru ei, pentru cei dragi. Haideți să mergem la doctor. Cum și facem să mai luăm programări? Cu noi și niște prietene. Cum facem programările? Unde se fac programările? Vom anunța lucrul acesta în timp util, joi, dar în orice caz joi la ora 7 după amiază, la 7 seara la 19, vă aștept în casa, în fața casei de cultură. Sper să vedem așa o mare de femei hotărâte și ducă tinerele, mai departe, pentru că din păcate în ziua de astăzi și tinerele sunt din ce în ce mai bolnave. Dumneavoastră știți că, uite, statisticile spun că anual mor 700.000 de femei în lume cu această boală. Cea mai mare, deci cauza cea mai mare, motivul de mortalitate între 40 și 55 de ani în rândul femeilor este cancerul de sân. Deci și tinere, gândește-te. Gândiți-vă că 40-55 de ani. Deci încă poate pe timp 40-55 de ani femeile mor în mare parte, în cea mai mare parte, cea mai serioasă cauză de mortalitate în această grupă de vârstă este cancerul de sân. De câte ori v-ați controlat? Ar trebui să faceți un control pe an. Nu că eu l-aș face, da. Trebuie să-l facem cu toate. Acum eu îți spun așa, că am stat de vorbă cu exact, nu, ca și noi în ceilalți, dar nu este timp, apropo de faptul găsim că Dumnezeule... Găsim scuze, Nicola, la urmă astea sunt doar niște scuze. Când e vorba de sănătate, n-ar mai trebui există. Să lăsăm să noi, întotdeauna scuze. Altruiste fiind, Dumnezeule, trebuie să-mi cresc copiii și să-i văd mari și să-i văd la casa lor. Dumnezeule, părinții încă mai trăiesc, trebuie să mă ierte mama și tata, dar n-am mai trecut de o grămadă de vreme pe la ei. No, asta este. Trebuie să ne găsim și noi locșor undeva și neapărat trebuie să avem grijă de noi, pentru că altfel nici cei din jurul nostru nu se mai vedeți, pot bucura de ajutorul nostru. Asta funcționează, exact, funcționează, nu e timp. Păi funcționează același tip de scuză pentru orice fel de acțiune. Nu e timp și nu sunt bani. Nu e timp să citești, măi să fie. Nu e timp să fac sport. Nu e timp, măi să fie. E timp pentru ce îți faci timp. Corect. Clar. Deci clar. Ai timp pentru ce îți faci timp. Și noi suntem buni organizatori. Este foarte grav că nu e timp să faci sport. Este, după părerea mea, și mai grav că nu-ți faci timp să citești. Dar dacă nu-ți faci timp pentru genul acesta de controle, poți plăti cu viața. Și vor plăti cu nefericire, cu suferință și cei pe care tu iubești de cele mai multe ori mai mult decât te iubești pe tine. Da, așa este. Eu vreau să vă mulțumesc mult de tot. Bun, deci așteptăm cu nerăbdare rezultatul de mâine. Sunt foarte curioasă să văd dacă se va întâmpla exact cum ați spus. Păi să văd și eu cine va vota sau nu va vota deloc și îl va susține pe Victor Ponta, cum explică faptul că optează între rămânerea lui Victor Ponta acolo și interesul național, care interes național este să avem un prim-ministru cu legitimitate. Obligatoriu trebuie să moțiunea trebuie să întrunească 275 de voturi, nu? Da. Da, asta Dumnezeu e aritmetica. Cu mila. Da. Asta e Dumnezeu cu mila. Înțelepciunea contează pe înțelepciunea colegilor noștri. Ok. Să sperăm că o să fie mâine cu înțelepciune. Mulțumesc mult de tot, doamna deputat, că ați venit în această dimineață. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Săptămână bună, dragi telespectatori, și încă o dată la mulți ani, dragi seniori. Săptămâna asta vă aniversăm. Mulțumesc mult de tot, Nicol, că ai venit alături de mine. Mulțumesc și vouă celor de acasă care v-ați petrecut dimineața alături de noi. Și nu uitați, zâmbiți, iubiți, fiți fericiți. Mâine dimineață de la ora 7 ne vom trezi din nou împreună. Sunt Corina Butnariu și vă pupăcesc dulce. Pa, pa!